Bună seara și bine v-am regăsit la un nou episod din ale lui Zenmar și astăzi pe tremurile lui Marco o să facem ce a făcut și tura trecută, ca să vezi. Ideea este în felul următor, că, da, de fapt, ce să mai mult. Să înceapă intro și pe vă povestesc ce și cum s-a întâmplat și chestii de-astea. Da, așa, nemuritoare. Bun, și care este tema de azi? Păi, iarăși o să facem... am făcut, de fapt. Sper să meargă bine la valiera asta. Să nu hâșie. Stai așa, să pun aici și ia uite, uite la tetia. Nu, cred că aici. Mă rog, bun. Deci care este ideea cu tema de astăzi? Păi, o să facem tot o manipulare. Am făcut deja tot o manipulare foto. Și de la ce a plecat? Am intrat pe Instagram și era Alex Mocanu, care are și podcasturile alea cu Zi Bună. Și lăsase pe Instagram o postare din aia cu ce mai faci. Bă, și zic, dacă tot m-a întrebat omul ce mai fac și a fost așa respectos cu mine, plec să-i răspund, că dacă tot m-a întrebat, nu? Adică mi-a zis, mă, tu ce mai faci? El putea, așa era postare. Nu știu, așa era. Și zic, uite, ce zici? Mă gândeam să fac un video și să pun o manipulare foto cu tine. Ce părere? Și bine, mi-a răspuns după o zi, om cu treabă, nu cam bine așa lepre. Așa? Bine, oricum mi-a răspuns la postare și mi-a zis că e happy. Happy, mă rog, a zis că e... și a lăsat un smiley face. Sper să fie de bine. Dar ideea este în felul următor, că dacă tot m-a întrebat și a zis că e... ok? Zic, bine, hai să facem, nu? Adică omul a zis că e de acord. Facem. Și apropo, dacă nu știți, bine, n-are cum să nu știți, că nu prea comparăm canalele astea două, 700 cu cât are el. Dar ai un podcast dimineața și e chiar, și mai ales când vine și Drăcea, bă, băiatule, e chiar Caterinca și șmecher. Plus că podcastul lui, bă, e chiar mișto, în sensul că zici că e emisiune radio. Deci așa de tehnologice. Așa că vă recomand să vă aruncați un ochi acolo la Zi Bună, la Mocan. Dar să trecem peste, că deja am vorbit bit. Bun, și ce am făcut? Păi, l-am luat pe Alex Mocanu, bineînțeles că nu știam exact în ce direcție să mă duc cu lucrarea. Eram așa, bă, sunetist, este. Stand-upper. Este. Podcast. Este. Le-am îmbinat așa cumva pe toate și am făcut o lucrare. Dar rezultatul să-l vedeți la sfârșit. Cred că o să-l las și pe poza aia de YouTube. Dar mă rog, oricum, rezultatul mare îl vedeți la sfârșit. Dar ce am făcut? Am luat o poză cu Mocanu, o poză cu microfon, cu niște căști. Mă sună telefonul. Bun, și ce am făcut? Am găsit un microfon, l-am găsit pe Mocanu, am găsit un băiat care stătea el așa fancy, pusi moac pe gard. Și după aia am mai căutat eu boxe, scene, chestii de-astea. Și ce am făcut? Păi am luat în felul următor, am luat microfonul cu căștile, le-am decupat. Bine, ele erau deja decupate, adică le decupasem înainte, dar am zis că așa pentru, măcar așa pentru câteva cadre acolo de mers înainte, să dau așa, ca și cum aș decupa acum, dacă nu mă crezi uite. Bun, și ideea este în felul următor, că am decupat căștile cu microfonul, l-am decupat pe băiețelul ăla de stea el așa, mi-a avea niște pantaloni rupți, dar mai încolo i-am astupat eu. Și i-am decupat capul lui Mocanu, l-am pus pe corpul lui acel, hai să-i zicem Gustav, l-am pus pe corpul lui Gustav. Și după aia am pus public și după public am pus două boxe. Am luat două boxe din alea monitoare de studio. Mă rog, ce-am găsit și o pânet așa, free. Și am luat monitoarele, le-am decupat, le-am deformat așa puțin, le-am scos culoarea aia, chiar era cu ceva muvuliu pe acolo. Bă, niște culori de alea eram, bă, dar nu se pupă. Dar mă rog, oricum, am decupat, le-am distorsionat așa puțin și după aia am pus și publicul în față și l-am făcut așa un pic mai rotunjit ca să pare mai fancy. Pare așa un pic de fisheye.
Și am pus în spate, în spatele boxelor, am băgat un fundal de la de concert, ca să, bă, ca nu face și eu, mă. Aia a fost ideea. Și ce am mai făcut? Ha, și după am venit frumos cu mundagem. Bă, n-am făcut, culmea e că tura asta am făcut corectura de culoare pe fiecare layer. Adică nu am dat eu ca înainte cu image adjustment, bla bla bla, ci am făcut pur și simplu corectura, m-am dus acolo în bara de jos din dreapta și am dat la culori și, mă rog, ce mai era pe acolo. Ce-am mai făcut? Am blurat, am băgat un pic de dungeon burn foarte, foarte și am băgat și niște lumini. Că era din spate, din spatele boxelor, vezi chipurile, bă, aici creier am fost. Deci m-am gândit eu așa cum vine lumina. Da. Și ideea e că am pus niște lumini din spate ca și de la reflectoare, bă, și a ieșit ok. Și că, na, chiar a ieșit bine-s. Și da, cam asta este poza. Și ce să mai zic, mă? Bă, mai am ce să zic? Mamă, ce să zic? Data viitoare vă învăț să faceți tatuaj. Ce zici? Care nu dor și nu rămân pe viață. Decât dacă păstrez poza, da. Vedem data viitoare. Și da, cam asta e. Ai făcut ceva? N-am mai făcut nimic. Partea amuzantă a fost că revenim. Partea amuzantă a fost că am dat așa pe public. Era publicul cu mâinile în aer. Yeah! Și am dat acolo la mască. Bă, unde mi-a fost capul, nu știu. Dar ideea e că am dat eu cu mască, nu știu ce am mai umblat eu pe acolo și pam, am apăsat click pe layer și iarăși și că mască. Și eu am pus în spate alba, se vadă că, adică se vadă diferența aia între public și ce am astupat sau ce rămâne. Bun, și ce am făcut e că după am venit pe layerul cu public, ăia că era yeah! Și am venit pe layerul ăla și am dat cu alb. Și în loc să dau cu mască, gen să astup, să șterg fundalul, am pus alb. Și am făcut tot conturul, bă, se vedea bine când am vrut să decupez. Dar după aia când am pus pe scena cu mocan, mi-am dat seama că, bă, de fapt, nu era ascuns, era doar cu alb și a trebuit să șterg iarăși. Da, asta așa, ca să vă dați seama unde e creierul. Bă, mai am și eu un neuron care stă așa în balansoar. Da. Ataete. Oricum, nu uita până data viitoare, dă un like, share, subscribe, lasă un comentariu acolo, zi-mi o părere, aruncă cu păreri în comentarii. Te rog eu, fă asta pentru mine. Aruncă cu păreri în comentarii. Cam atât. Am zis like, am zis share, subscribe, follow pe Instagram, contul e undeva pe aici și până data viitoare, rămâi zen.